Hei, salutare prieteni! Astăzi vom vorbi despre criterii de divizibilitate. Ce sunt criteriile de divizibilitate? Sunt reguli cu ajutorul cărora putem stabili dacă un număr natural se divide cu alt număr natural fără a mai face împărțirea. Divizibilitate cu 2. Un număr natural se divide cu 2 dacă ultima cifră a acelui număr este par, adică 0, 2, 4, 6 sau 8. Putem scrie numărul A, B, C este divizibil cu 2, dacă și numai dacă numărul C aparține mulțimii 0, 2, 4, 6, 8. Să vedem câteva exemple. 378.954 este divizibil cu 2? Da, pentru că ultima cifră este pară, 4. 753 este divizibil cu 2? Nu, pentru că ultima cifră este impar. 46 e divizibil cu 2? Da, pentru că ultima cifră este pară, 6. Divizibilitate cu 3. Un număr natural este divizibil cu 3 dacă suma cifrelor sale se divide cu 3 sau este multiplul de 3. Putem scrie numărul A, B, C este divizibil cu 3 dacă și numai dacă A plus B plus C este divizibil cu 3. Să încercăm și noi să folosim aceeași numere ca mai devreme. 378.954 este divizibil cu 3, 3 plus 7 plus 8 plus 9 plus 5 plus 4 egal 36. Da, pentru că suma cifrelor este 36, care este divizibil cu 3. 753 este divizibil cu 3, 7 plus 5 plus 3 egal 15. Da, pentru că suma cifrelor este 15, care este divizibil cu 3. 46 este divizibil cu 3, 4 plus 6 egal 10. Nu, pentru că suma cifrelor este 10, care nu este divizibil cu 3. Divizibilitatea cu 4. Un număr natural este divizibil cu 4 dacă ultimile două cifre ale sale formează un număr divizibil cu 4. Putem scrie ABC este divizibil cu 4 dacă și numai dacă BC este divizibil cu 4. Să vedem câteva exemple. 648 se divide cu 4. Luăm ultimile două cifre. 48 împărțit la 4 egal cu 12. 48 se divide cu 4, deci 648 se divide cu 4. 721 se divide cu 4, luăm ultimile două cifre, 21 împărțit la 4 egal 5, rest 1. 21 nu se divide cu 4, deci 721 nu se divide cu 4. 364 se divide cu 4, luăm ultimile două cifre, 64 împărțit la 4 egal 16. 64 se divide cu 4. Deci, 364 se divide cu 4. Divizibilitate cu 5. Un număr natural este divizibil cu 5 dacă ultima cifră a sa este 0 sau 5. Putem scrie ABC este divizibil cu 5 dacă și numai dacă C aparține mulțimii 0, 5. De exemplu, 7535 este divizibil cu 5, da. Ultima cifră este 5, deci numărul este divizibil cu 5. 840 este divizibil cu 5? Da, ultima cifră este 0, deci numărul este divizibil cu 5. 642 este divizibil cu 5? Nu, ultima cifră nu este 0 sau 5, deci numărul nu este divizibil cu 5. Divizibilitate cu 6. Un număr natural este divizibil cu 6 dacă este divizibil în același timp cu 2 și cu 3. Adică ultima cifră ar trebui să fie pară și suma cifrelor trebuie să fie divizibilă cu 3. De exemplu,
132 este divizibil cu 6, suma cifrelor este divizibilă cu 3 și ultima cifră este pară. Deci 132 este divizibil cu 6. 453 este divizibil cu 6, suma cifrelor este divizibilă cu 3, dar ultima cifră nu este pară. Deci 453 nu este divizibil cu 6. 3868 este divizibil cu 6, ultima cifră este pară, dar suma numerelor este 25, care nu este divizibil cu 3. Deci 3868 nu este divizibil cu 6. Divizibilitate cu 9. Un număr natural este divizibil cu 9 dacă suma cifrelor sale se divide cu 9 sau este multiplul de 9. Putem scrie: numărul ABC este divizibil cu 9 dacă și numai dacă A plus B plus C este divizibil cu 9. Exemple: 492 se divide cu 9, 4 plus 9 plus 2 egal 15. 15 nu se divide cu 9, deci 492 nu se divide cu 9. 612 se divide cu 9, 6 plus 1 plus 2 egal 9. 9 se divide cu 9, deci 612 se divide cu 9. 8595 se divide cu 9, 8 plus 5 plus 9 plus 5 egal 27. 27 se divide cu 9, deci 8595 se divide cu 9. Divizibilitate cu 10. Un număr natural este divizibil cu 10 dacă ultima sa cifră este 0. Putem scrie: ABC este divizibil cu 10 dacă și numai dacă C egal cu 0. Exemple: 570 este divizibil cu 10, are ultima cifră 0, deci este divizibil cu 10. 3800 este divizibil cu 10, are ultima cifră 0, deci este divizibil cu 10. 2023 este divizibil cu 10, are ultima cifră diferită de 0, deci nu este divizibil cu 10. Divizibilitate cu 25. Un număr este divizibil cu 25 dacă ultimele două cifre ale sale sunt 00, 25, 50 sau 75. De exemplu, 425 este divizibil cu 25? Da, pentru că ultimele două cifre sunt 25. 1000 este divizibil cu 25? Da, pentru că ultimele două cifre sunt 00. 670 este divizibil cu 25? Nu, nu se divide cu 25, pentru că ultimele două cifre sunt 70. Să încercăm câteva exerciții. Se dau numerele 12, 15, 75, 248, 504 și 3000. A. Numerele divizibile cu 2 sunt cele care se termină cu cifrele pare: 12, 248, 504 și 3000. B. Numerele divizibile cu 3 sunt cele care au suma cifrelor divizibilă cu 3: 12, 15, 75, 504, 3000. C. Numerele divizibile cu 4 sunt cele care au ultimile două cifre divizibile cu 4: 12, 248, 504 și 3000. D. Numerele divizibile cu 5 sunt cele care se termină cu 0 sau 5: 15, 75, 3000. Determină numerele divizibile cu 3 de forma 7A5. Pentru a fi divizibile cu 3, suma cifrelor trebuie să fie divizibilă cu 3. 7 plus A plus 5 divizibil cu 3. 7 plus A plus 5 egal cu A plus 12. 12 este multiplul de 3, deci A poate fi 0, 3, 6 sau 9. Înseamnă că numerele pe care le căutăm sunt 705, 735, 765
și 795. Câte numere de forma A7B sunt divizibile cu 2? Știm că un număr este divizibil cu 2 dacă ultima cifră este pară, deci B aparține mulțimii 0, 2, 4, 6, 8. Avem 5 posibilități. A este cifra sutelor, deci nu contează pentru criteriul de divizibilitate. Poate fi orice cifră, mai puțin 0. Dacă ar fi 0, numărul nostru nu ar mai fi format din sute, zeci și unități. A aparține mulțimii 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Avem 9 posibilități. Problema ne întreabă câte numere de această formă sunt divizibile cu 2. Pentru fiecare valoare a lui B, avem 9 posibilități. Pentru A, trebuie să înmulțim numărul de posibilități 5 înmulțit cu 9 egal cu 45 de posibilități. Arată că numărul A egal cu 4 la puterea N înmulțit cu 5 la puterea N plus 1 plus 4 la puterea N plus 2 înmulțit cu 5 la puterea N este divizibil cu 3. Ne amintim de la operațiile cu puteri că A la puterea M plus N este egal cu A la puterea M înmulțit cu A la puterea N. Putem rescrie exercițiul nostru astfel. A egal cu 4 la puterea N înmulțit cu 5 la puterea N înmulțit cu 5 la puterea 1 plus 4 la puterea N înmulțit cu 4 la puterea a doua înmulțit cu 5 la puterea N. Observăm că 4 la puterea N și 5 la puterea N sunt comune celor doi termeni, deci putem da factor comun. 4 la puterea N înmulțit cu 5 la puterea N pe lângă paranteză 5 plus 4 la puterea a doua, adică 16. Este egal cu 4 la puterea N înmulțit cu 5 la puterea N înmulțit cu 21. Pe 21 îl putem scrie ca 7 înmulțit cu 3. Ca urmare, numărul nostru este divizibil cu 3. Stabiliți dacă numărul A egal cu 7 înmulțit cu 6 la puterea N plus 7 înmulțit cu 4 la puterea N plus 1 se divide cu 5, unde N este un număr natural, oarecare. Știm că un număr care se termină cu cifra 6 ridicat la orice putere nenulă se va termina cu cifra 6. 7 înmulțit cu un număr care se termină cu cifra 6 va rezulta un număr care se termină în cifra 2, pentru că 7 ori 6 e egal cu 42. Știm că un număr care se termină cu cifra 4 ridicat la o putere pară va avea ultima cifră 6. 7 înmulțit cu 4 la o putere pară va avea ultima cifră 2, pentru că 7 ori 6 egal cu 42. Dacă un număr care se termină cu 4 este ridicat la o putere impară, va avea ultima cifră 4. 7 înmulțit cu 4 la o putere impară va avea ultima cifră 8, pentru că 7 ori 4 egal cu 28. Dacă N egal cu 0, avem A egal cu 7 înmulțit cu 6 la puterea 0 plus 7 înmulțit cu 4 la puterea 0 plus 1 este egal cu 7 plus 7 plus 1 egal cu 15, care este divizibil cu 5. Dacă N este un număr par, adică N divizibil cu 2, A egal cu un număr care se termină în cifra 2 plus un număr care se termină în cifra 2 plus 1 egal cu un număr care se termină în cifra 5, care este divizibil cu 5, pentru că ultima cifră este 5. Dacă N este un număr impar, adică nu este divizibil cu 2, A egal cu un număr care se termină în 2 plus un număr care se termină în 8 plus 1 egal cu un număr care se termină în 1, care nu este divizibil cu 5, pentru că nu are ultima cifră 0 sau 5.
Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să apăsați butonul like și să vă abonați la canalul meu. Puteți să scrieți în comentarii ce v-ar mai plăcea să vedeți. Pe curând!